În Transcarpatia, săptămâna trecută a debutat cel de-al 15-lea Festival Internațional al Teatrelor pentru Copii Interlialca, Interpăpușa, care este considerat unul dintre evenimentele cele mai prestigioase de teatru din Ucraina. La eveniment participă în fiecare an trupe de păpușari de peste hotare. Deschiderea evenimentului teatral pentru copii a avut loc pe piața teatrală din Ujgorod. În scena din centrul orașului a trecut parada spectaculoasă a participanților. Anul acesta la Ujgorod au venit păpușari din Bulgaria, Slovacia, Ungaria, Cernăuți, Lviv, Kiev, Ivano-Frankovsk și Kharkiv. În cadrul festivalului s-a organizat și un târg al meșterilor populari. Primele spectacole au fost puse în scenă în aer liber. Micuții transcarpatieni au beneficiat de posibilitatea de a viziona spectacole din dramaturgia internațională pentru copii. A fost o necesitate evidentă ca Ujgorodul să dețină un festival propriu dedicat artei animației, a copiilor și tinerilor. În special acum când a devenit un oraș atât de apreciat, vizitat și mediatizat, atât în plan național cât și internațional. Toți cei care au venit la Ujgorod, Transcarpatia, pentru a participa la un eveniment cultural deosebit, cea de-a 15-a ediție a Festivalului Internațional al Teatrelor pentru Copii, Interpăpușa, trebuie să știe că suntem mândri de faptul că în pofida încercărilor prin care trecem, a războiului din Est, a situației financiare precare, noi n-am refuzat de la evenimentul teatral tradițional. Copiii și profesorii lor au nevoie de această sărbătoare și noi o organizăm aici, în Transcarpatia, în Ucraina. Dragi prieteni, vă salut la noi, pe acest pământ binecuvântat. Sunt sigur că festivalul va genera un flux de emoții pozitive, ne va aduce bucurii și cu toții vom deveni mai buni, mai generoși. Adresez felicitări tuturor transcarpatienilor, ujgorodienilor. Orașul de reședință a regiunii noastre este centrul de tradiție, turism și cultură, așa încât proiectul inițiat în urmă cu 15 ani demonstrează că teatrul există, se dezvoltă și este apreciat pe plan internațional. Trupa de păpușari astfel e una cu tradiții, cu rădăcini și demonstrează stabilitate, îmbogățind astfel paleta evenimentelor culturale valoroase născute în Transcarpatia. Судячи по репертуару, які анонсовані в афіші. Репертуарul anunțat vorbește clar despre aceea că va fi interesant. Spectacolele au fost puse în scenă de regizori reputați, dramaturgi, scenografi, actori cu renume. Sunt sigur că evenimentul va avea un conținut bogat și va genera impresii pozitive. Цікавий, насичений художніми враженнями фестиваль. Це фестиваль є першим між În Ucraina acest festival este un adevărat unicat. Nivelul lui este apreciat. De fiecare dată, noi încercăm să menținem festivalul la cea mai înaltă cotă și ediția actuală, cu siguranță, va fi una dintre cele mai interesante. Avem mulți spectatori. În concurs s-au înscris cele mai cunoscute colective de păpușari, actori cu faimă în Ucraina și Europa. Cred că acest lucru e o mărturie elocventă a nivelului atins de festival. E dokazom nașo festivalul rivne. Spre marele nostru regret, anul acesta România n-a fost prezentă pe scena Teatrului de Păpuși din Ujgorod, dar am aruncat o privire retrospectivă spre edițiile precedente, când artiștii băimăreni au prezentat un spectacol feieric transcarpatienilor și au adus cu ei acasă premii și recunoștința publicului. Am avut invitația la multe festivaluri în străinătate, a trebuit să ne adaptăm în sensul ca să putem să fim înțeleși de publicul respectiv. Un spectacol cu tare multe cuvinte e greu de înțeles de către un public din străinătate. Atunci ne-am propus ca să facem un spectacol cu minimum de cuvinte sau chiar deloc, astfel încât să ne bazăm pe imaginea artistică, pe mișcarea și expresia actorilor, pe muzică și să putem să transmitem o parte din sentimentele și din tema propusă pentru spectacol. În felul acesta am realizat trei spectacole în cadrul unui program numit Opera Mine, opere pentru copii. E vorba de Hansel și Gretel, de Spărgătorul de nunți și ăsta al treilea pe care l-am realizat. E vorba de Frumoasa adormită. Toate spectacolele au minimum de cuvinte în scenariu, tocmai pentru a putea să comunicăm mai bine cu publicul. Și anul trecut am fost la festival, ați fost cu Spărgătorul de nuci. Vreau să vă întreb, de ce n-ați încercat sau n-ați avut cumva ca idee să veniți cu un spectacol românesc, de exemplu? Avem în program și asemenea lucruri, dar deocamdată am ales spectacole cu muzică clasică internațională, care este cunoscută de public, dar cu timpul, cu cât o să-i obișnuim mai mult cu specificul spectacolului nostru, să introducem și muzică, opere românească. Avem suficiente opere românești care s-ar preta
la spectacolul de păpuși, dar fac parte din proiectele noastre viitoare. Am înțeles că dumneavoastră preferați să colaborați cu autorii de la Cluj. De ce anume Cluj? Aveți o simpatie față de artiștii clujeni sau de ce? O să vă explic imediat. Eu lucrez și la Cluj. Sunt profesor la Universitatea de Artă din Cluj și colegul care a făcut scenografia la acest spectacol a fost student la universitatea noastră. Împreună cu el am convenit asupra imaginilor, după ce împreună cu regizorul Traian Stavilescu au stăvuit ideile principale în vederea construirii spectacolului. Nu am colaborat numai cu ei, am mai colaborat și cu alți regizori și scenografi din țară și din Chișinău chiar. Am mai colaborat cu regizori din București, cu Gavril Pinte, cu Valentin Dobrescu. Și întotdeauna rezultatele au fost mulțumitoare pentru public și pentru actorii cu care am lucrat. Spectacolul creat, având la bază acordurile unei muzici geniale, care îi aparține compozitorului Piotr Ilich Tchaikovsky, este văzut prin ochiul de artist sensibil al unei balerine, pentru care frumoasa reprezintă rolul vieții sale. Această poveste, pentru cei care încă nu o cunosc, începe cu un botez. La nașterea prințesei Aurora, zânele ursitoare îi hărăzesc micuței multe daruri să-i poată face cât mai fericiți pe cei din jur. O vrăjitoare bătrână, Carabose, simțindu-se jignită că n-a fost invitată la eveniment, o blestemă pe fata de împărat să moară înțepată într-un vârf ascuțit, de fus, de cui, ori de Andrea, și asta chiar de ziua ei. Regele și regina, curtenii, au înghețat de spaimă, au amuțit cu toții, sunt disperați. Doar zâna bună, zâna Liliac, mai poate îndrepta blestemul babei și o va face prezicând că tânăra prințesă nu va muri, ci doar va dormi timp de 100 de ani, până când prințul Dezir, ursitul Aurorei, o va găsi și o va trezi din somn cu un sărut, ceea ce s-a și întâmplat mai târziu. Povestea, cum și era de așteptat, se încheie cu o nuntă mare. Am avut emoții, dar au fost constructive, nu destructive, așa că a fost bine. Ați jucat prima dată, am înțeles, aici la Ușgorod. Unde o să plecați mai departe după acest spectacol? Aveți deplasat? Am înțeles că plecați în Moldova. Cu acest spectacol sau aveți alt spectacol? Mergem la Chișinău, la festival, cu Spărgătorul de Nuci, în regia tot al domnului Traian Savinescu. Acolo mergem, după scenografia asta. Scenografia tot al Marian Sandu. Am mai fost la Ușgorod, Serbia. Am fost cu Spărgătorul de Nuci. A câte oară sunteți aici în Ușgorod, în Transcarpatia? Noi a treia oară. Teatru are o vechime mai mare. Am înțeles că aveți o colaborare foarte bună, da, cu oamenii de aici, cu artiștii de aici. Așa, și cât sunteți în general în trupă? Câte persoane ați lucrat la acest spectacol? Nu știu. Păi a fost 6 actori și 2 mașiniști. Și bine, muzica, sunetul, lumile. Am înțeles, o echipă întreagă a lucrat la spectacol. Vreau să vă întreb dacă la Baia Mare se organizează astfel de festivaluri internaționale. Din păcate, există doar un festival atelier. La Teatru Mare, Teatru Municipal de acolo, și are loc în fiecare an în luna iunie. Da. Perioada lunii iunie. Așa, și vă rog frumos acum în încheiere să vă spuneți numele noastre, fiecare când vă cunosc. Carmen Ciobanu. Camelia Strat. Vă urez succese. Vă mulțumesc. Mulțumim. Bea floare de liliac! Thank you.
Nu e greu, a fost timpul scurt, mai comprimat așa și a trebuit să lucrăm mai multe ore pe zi, adică mai 20 din 24, așa. A fost solicitant în sensul ăsta. Greu nu este când îl faci de plăcere. Eu, cum sunt mai autodidact, așa, îmi construiesc singur jucăriile, adică sunt și sculptor și pictor și mai puțin croitor, am o doamnă care mă coase. Dacă ai noroc de actor bun, de loc unde să te poți manifesta ca artist. Eu sunt artist plastic. Am terminat artele plastice, Academia de Arte Plastice la sculptură în Cluj-Napoca. Și... Sunteți mulțumit cum ai evoluat spectacolul astăzi? Aveți o premieră, sunteți în premieră și vorbiți vreo cu mai tare. Dacă... Și pentru mine e premieră, pentru că n-am fost la Ava în premiere de la Baia Mare. N-am putut să fiu acolo și... A fost o surpriză și pentru mine. Da, un început bun, zic eu așa. Sunt regizor, sunt scenograf, sunt artist plastic și mă interesează foarte mult partea vizuală, cum e spre partea de regie, poate spun mult mai mult domnul director, domnul regizor, dacă ar fi fost domnul Traian Savinescu, actorii pot să spună mai mult decât mine. Totdeauna e un accent pe partea vizuală. Mă interesează cum iasă, pentru că aia e făcută de mine. Imagine, la scene, la obiectele care le construim noi, păpușile. Noi, de fapt, nu construim obiecte, nu avem pian și vrem să le transformăm în niște personaje. Această placă, un pian care se deschide și ne vorbește, un instrument muzical, prima dată e perceput așa, de Swarovski, de pietre prețioase, nu? Și pe urmă se deschide, deschis de un baston, nu? Se intră în poveste și prin ochii unei balerine, cea care repetă și una din actrițe, și prin ochii ei privim spectacolul. Și pianul ăsta încet, încet se mișcă, se deschide, nu? Ne vorbește. Și se transformă într-o miniscenă, așa, în care cresc aceste personaje, regi, regine, frumoasa din Madeira. E după povestea clasică. Ce personaje? Ursitoarele, care sunt mai așa, mai între obiecte. Și ați văzut clopoței, ursitoarea care o binecuvântează cu unul din cealaltă, zâna liliac, cea violet din cei 500 de fluturi sau câți ori fi, câți ori mai fi, ca mai picat. Așa, cea care o binecuvântează cu o voce deosebită, nu? Sau cu viorile, acel portret uriaș din mai multe viori. Mine ce m-a interesat? Frumosul. Despre asta vreau să vorbesc, domnule.
Îmi place foarte mult, mi se pare foarte complex, frumos. Mă gândesc la tot ce mai minunat pe lume. Și de aici încercăm, ne jucăm. Suntem ca niște copii mai. Astăzi drumul ne poartă la Vărădia, județul Caraș-Severin, o localitate bănățeană făloasă, zice Uica Mihai, pentru oamenii importanți pe care i-a dat culturii și politicii românești, de care se leagă nume precum Paul Iorgovici, Romulus Fabian, Tiberiu Ceea și aproape orice casă din sat are măcar un urmaș al vestitei fanfare de la Vărădia, care a cântat pentru toți românii la 1 decembrie 1918 pe Câmpia Libertății de la Blaj. Vărădia e un loc greu încercat de istorie, care s-a situat în funcție de contextul politic, când la sârbi, când la români, căci granița se muta de colo-colo. În sufletul lor bănățeni ocoși, îi găsim astăzi pe vărădeni în zi de sărbătoare de fășancă. Bună ziua! Toată viața mi-a plăcut blondele! Da, e naturală sau... Uite una care îmi place, asta. Ia pune o poteaua să avem ca amintire așa, uite. Un moș, o babă adevărat. Îi cam gura libă, dar i-a stup gura repede. Fășancul este un obicei vechi care se sărbătorește în prima duminică după lăsatul secului, cu 6 săptămâni înainte de postul Paștelui. Un carnaval al costumelor și măștilor, care adună comunitatea după un ritual cu semnificații importante. Na, ia ca fășancul începe greu, dar și când s-a pornit, de-abia mai oprește. O să țină până în crucea nopții, poate și până mâine. Cum era obiceiul și cum a rămas încă? Fiecare mergea și își ascundea undeva hainele pregătite să se mascheze a doua zi. Iar în dimineața fășancului, la o casă de la marginea satului, una mai ascunsă, mai părăsită, vine fiecare și se pașe learpă, adică mascat. Și uite, se adună alaia aici, popă, mirele, mireasa, nașul, uite, a venit pițărăiul cu bicicleta. Și de aici plecăm cu micul mare, cu alai, learpe, muzicanți, cu petrecere, cu rătie după noi, să colindăm prin sat, să băcem cu boata în poartă, le mai tragem câte una pe spinare și la sfârșit o să ne așezăm la petrecere. Prigem o țâră carne de miel, o țâră pește, o țâră carne de pui tăiat de seară, bem rachie și ne petrecem, că odată în an e fășancu, o nu-i așa, copii? Nu înțeleg! Am pornit și noi prin sat cu alaiul nunții. Prin ironie, satiră, parodie, se scot la iveală relele făcute de săteni, dar și neplăcerile sau necazurile pricinuite de natură în acel an. Mascații umblă din poartă în poartă adunând darul mirilor. De cele mai multe ori, ouă, cârnați, slănină, răchie sau bere în vremurile moderne, după cât îi delargă punga gospodarului. Femeile sau bărbații mai pricepuți la gătit rămân la bucătărie să pregătească balul, cu mâncare multă și băutură, un ultim dezmăț culinar. Astăzi, de serviciu la ceaun, e Uica Mihai cu ajutoarele sale. Păi stai așa, Uico! Nu se taie mielul de Paști? Veronica, te rog frumos să nu mă deranjezi. Ce-o mai post? Sunt 7 ani de când n-am mai avut la dispoziție 1, 2, 3, 4, 5, 6 miei să-i bag în căldare. Na, zi repede ce vrei să mă întreb, vreau că eu mă apuc de... Vreau să știu de ce mâncă miel în perioada asta, că eu știu că-i post. Și păi nu hai să-ți explic eu, uite, fii atent, în Banat postul începe prea brusc odată. Vine zăpostâtul, 6 săptămâni n-ai voie carne, n-ai voie răchie, n-ai voie să-ți bați muierea, n-ai voie să ceri copii. Păi asta nu-i viață și atunci e ziua asta liberă. Da.
fărșancul, cum mi se spune prin zona asta, când ai voie să faci tot ce vrei. Uite aici, ne jucăm dacă să peala, băsele, să-ți meargă mâinile, o țără măiuce. Imediat. Am pus căldarea pe foc, o să facem un stufat acolo, știi? Așa. Carne de miel, deci băgăm... Rețeta de stufat, vă dau rețeta pentru acasă. Trebuie să ai 6 miei, 6 cepe, 6 linguri de boiat de ardei și 6 litri de răchie. Și dacă nu voie să mâncarea, să mă fluierați. Ce-i cu stufatul ăsta? E o mâncare făcută la interferența dintre Oltenia și Banat, se mănâncă doar primăvara. Multă lume spune stufat de miel, e un pleonasm. Când spui stufat, înseamnă neapărat miel. Aha, nu se face miel cu altă carne. Miel și ceapă verde. O să folosim prea puțin bulion de părădaisă. De ce? Pentru cine nu știe, părădaisa este roșia din Banat. Da, așa. De ce folosim mai puțină? Vreau să aibă gustul ăla definitoriu de la ceapa dunstuită. Adică gedunst, dunstuit, înseamnă mai mult fiert în aburi. Sunteți de acord? Exact. Ia, aici. Hai, da, încoace, veniți încoace. Să-i cerem părerea. Ce zice Vasile Ciobanu? Cum se face rețeta asta? E foarte bine și asta, deci ceapa trebuie să steie, să se moaie câte un pic de apă ca să se moaie ea tot timpul, să fie ceapa moale și pe urmă. Deci când băgăm carnea... Să vină și suflorul. În primul și în primul rând, curățăm bine căldarea. Da, musai. Bun, aia e cu. Așa. După aia punem o căniță de apă. Aha. Punem uleiul. Să încinte. După aia punem ceapa. După ce punem ceapa, punem ceapa tăiată felii. Tăiată. Felii, deci nu mărunt, tăiată. Mărunt. Felii. Punem niște sare. Să moaie ceapa. Să se moaie ceapa. Uh-huh. Când ceapa s-a muiat, tot din punem cât un pic de apă, punem așa. Așa. După aia punem carnea. Când e ceapa dinstuită ca lumea, punem carnea. Uh-huh. Lăsăm carnea, o întoarcem frumos cu lingura, cu asta, așa, așa. După aia umplem căldarea cu apă. Uh-huh. Să treacă peste carne. Să treacă peste carne. Și nu mai trebuie pusă apă. Deloc. De fel. Mai să vedem bucătarul. El are rețeta aproape perfectă. A uitat să spună despre răchie. Răchia o bem, da. O bem între timp. Răchia o bem între timp. Faceți de râs. Da, de recunoașteți. Pentru fiecare litru de apă pe care îl pui în căldare, bucătarul trebuie să bea 2 dezi de răchie. Bucătarii dau mai ușor la început cu răchia, căci au o sarcină importantă, să tai un sac de ceapă la cea unul cu 6 miei și n-am vrea să vedem stufat cu degete însângerate. Dar de ce plângeți, a? Aveți lacrimi în ochi! Mamă, ce imagine adevărată, 3 bărbați la bucătărie tăind ceapă! Specificul să vadă lumea de acasă, ceapa tăiată solz. Ceapa se taie cu toporul. Sau da. Din topor, cum e vorba. Toporește, se spune la noi. Între timp, lioarfele s-au mascat colindă tot satul, ironizând fel de fel de personaje și situații legate de comunitate, care acceptă zâmbitoare și iertătoare cuvintele neortodoxe menite să sperie relele și să alunge necazurile în noul an agrar. Doamne ajută să vă îmbucure Dumnezeu! Curgele săratul nas! În coltul tău de sumură, să ne în ce te costumai de obicei? Oricum, mă făceam mireasă, mă făceam mire, mă făceam drac, mă făceam... Ai și picioare frumoase, ai picioase, de aia te făceai mireasă. S-a lăsat la mine. La bucătărie îi dăm zor cu gătitul, căci în câteva ceasuri mascații se adună la balul care încinge spiritele până dimineața în zori. Distuim ceapa și punem carnea de miel deja, căci 2 ceasuri îi trebuie cea unului să fiarbă, ca să prindă gust bun mâncarea. Uite, în momentul în care ceapa a devenit sticloasă, moale și are și gustul ăla. Mm. Ai pus sare, am văzut? Așa? Da, am pus sare neapărat ca să extragă din ea umiditatea. Așa. Și carnea trebuie lăsată îndelung. Toată lumea are o falsă idee că poți carnea de miel în jumătate de oră să o prepari, că e foarte fragedă, nu e adevărat. Uh-huh. Ea are o anumită toxicitate. Așa. Care presupune să fierb carnea cel puțin 2 ceasuri. Am
într-o mâncare de genul ăsta. Atunci nu e nocivă pentru stomac, chiar dimpotrivă. Și dacă n-ai miel și ai oaie, cât trebuie să ții la făcut? Păi depinde de oaie. Dacă e o oaie de vârsta mea, așa, atunci trebuie... Mult mai mult. Aia se produce prin saramurarea și punerea în baiți înainte de a fi gătită. Aha, deci prepararea, semi-prepararea cărnii. Și trebuie să stea ceva vreme în marinata respectivă? Absolut. Eu am lăsat o oaie și 18 ani și după 18 ani am găsit-o la fel, numai că am lăsat o brunetă și era blondă. Na, carnea e pe mâini sigure, focul a luat-o în brață, putem să ne ducem la mort acolo. O să-ți se pară aiurea că spun că ne petrecem la mort. Dar e distracție, pentru că mortul e făcut din popușoi, din dârză și din cârpe. Ne petrecem, îl și descântăm. Văsile, cum îi descânte cu ăla? Văsile și uica Mihai au vrut să-și facă birte în rai, dar pe drum li s-a rupt coșia și-a rămas la vărădia. La vărădia! După ce alaiul s-a petrecut la nuntă, obiceiul îi adună pe mascați în cortegiul înmormântării fășancului. Mortul, preoții, bocitoarele, loarfele, toți pornesc spre marginea satului însoțiți de membrii comunității ca să-l îngroape pe Marcu. Uica, fă-mă să înțeleg, de ce spune toată lumea mortului Marcu? Așa-l cheamă pe mort? Să știi că am întrebat trei generații din sat, da? De ce mortul din căruță se numește Marcu, iar răspunsul l-am aflat de-abia coborând la izvoarele istorice. Aha. Vine de la Marc Aureliu, împăratul roman, în timpul căruia se petreceau aceste sărbători egale cu Saturnale. Erau niște sărbători identice cu astea. Așa. Adică erau bazate pe trivial, pe descărcarea sufletului de tot ce e rău. Am și văzut urât. Că popa nu prea scoate cuvinte sfinte. Da, păi chiar oamenii se miră cum în post, când postul înseamnă curățenie sufletească, să fie vorba de atribilitate. E o supapă care se descarcă astăzi și gata. Marcu s-a dus între noi, că a fost beceag la un... Vă din apoi, de da sângele din voi. Domne, plângeți ale tinerele, v-a făcut o piele. Domne, dar nu prea vorbește popa ăsta cuvinte așa prea sfinte. Păi așa e la fășancă, așa se vorbește. Nu se vorbește cristinește. Nu pot să vă spun, dar vă spune eu că eu știu. Veniți la bisericuțe. Așa. Se... Nu veniți prea multe. Așa? De ce? Că nu vă putem. Lasă că n-am spus tare. La vărădia, mortul nu se îngroapă, ci se aruncă în râu și nimeni nu varsă o lacrimă, ci e un moment de mare bucurie, pentru că mormântarea fășancului simbolizează despărțirea de tot ce e rău, urât și nefericit din anul anterior.